Aici, în acest video, să-mi arăt setările. Haideți să mergem la opțiuni. Arătăm repede pe aici setările, am numai texturile pe Epic și cam Stretch Resolution 1811 pe 1080, asta este rezoluția dacă vreți și voi. În 4K, că de ce nu? Creier. Mergem aici la Game și dăm un pic scroll, vedeți că n-am editor release. Na. La Game UI am tot activat cu HUD 57%, sensitivitatea 1% cu 16.000 dpi. N-am macro ca să și arăt aici macros. N-am. Și am 16.000 dpi, asta e selectat, vedeți, se mișcă mult mai ce click-ul așa, uitați. Se mișcă clar mai repede, deci cu 38%, gen targeting sensitivity și scope sensitivity, adică AIDS, cred că așa se zice, 38%. La controller nu ne pasă, joc fără sunet. Probabil ar trebui să pun așa. Licensed audio mute tall și asta nu contează, asta e, o să vezi ceva Epic ID, nu contează. Setările la control, așa repede, la controller, nu control, controller. Așa, asta e movementul meu. Mi-a schimbat setările acum câteva zile, maxim, n-am nicio săptămână, deci să nu judecați dacă vedeți pe livestream că joc ca mort tu, ca mort în cadă, practic, să nu judecați. Na, bindurile mele pentru construit, de tras, etc. De pe ce editez eu, W și S. Na, și cam acesta ar trebui să fie un video super scurt în care setările. Că v-a plăcut, că nu v-a plăcut, că sunteți fan, că sunteți hater, acesta a fost video, hai, salut!